E atât de post. Ești sigur că te descurci, Fred? Desigur! Aici e... Acum e timpul pentru o aventură uimitoare cu Bat Roți la Cartoonito. Bam, Bop și Bibi, Roșu și Wing iubesc atunci când caut ciucurile și gin. Dacă acțiune turbo îți dorești, sunt porniți și pregătiți, în peșteră-i găsești. Ei sunt eroi pe